fost 3 zile minunate. Aș vrea să vă mulțumesc pentru experiența frumoasă. Aș vrea să vă mulțumesc din suflet pentru aprecierea dumneavoastră. Mulțumesc frumos! Organizat. Un lider adevărat. Ar trebui legat. Pentru un singur motiv. Omul ăsta ce-și propune, aia face. Știe să-și aleagă oștenii. E urmașul lui Vlad Țepeș. Este chiar Vlad Țepeș. Sunt copleșit de emoții. M-a impresionat și chiar la lacrimi. Nu m-am așteptat. Este o onoare să fiu aici. Vă mulțumesc frumos tuturor și cu siguranță ne vom fi aici. Mulțumesc! Un specialist foarte bun în fabricarea berii. Deci știam și din facultate, dar nu chiar așa de bine. De fiecare dată când am avut nevoie de ajutor sau de susținere, a fost disponibil. S-a integrat foarte bine în echipă și a avut un rol determinant în realizarea la timpul acestor investiții. Nu-ți dai seama ce gândesc despre tine. Când îi vezi ce spun, te simți bine. Mulțumesc mult! She's a very easygoing person. You can, rely on her. The best thing for her, she's very smiling. Prin ce face ea pentru branduri, pentru oamenii din organizație și pentru mine personal. Emoții, asta nu era flow, am făcut-o pe la spatele meu. Când a început Anton să vorbească și spunea și am avut așa, chiar a fost o mare surpriză și crede-mă, chiar a fost o mare surpriză, nu e nevoie să intre fetițele, m-a emoționat foarte mult. Vă mulțumesc celor care au vorbit în filmuleț. Nu știu cum i-a scăpat, pentru că am fost pe acolo la filmare în firmă, sediu, dar nu știu, cred că mi-a... Vă mulțumesc mult de tot. Dumneavoastră trebuie să-mi spuneți care este omul de legătură. Reprezintă cu naturalețe, din tot sufletul, tot ceea ce ne dorim noi de la oameni în această organizație. Și reprezintă un model pentru noi toți. Dacă are un lucru de făcut, nu doarme, bate pe toată lumea la cap până se face acel lucru în timp și așa cum trebuie. Deci a fost cel care a muncit de dimineață până seara fără să uite la ceas sau la ce are de câștigat de pe urma fiecare acțiune. Fără voi oricum n-aș fi putut să fac multe din evenimente pe care Zoe le specifica mai mult. Mulțumesc! Cred că e important să modelăm organizația și pentru viitor. Încă o dată felicit managerii care reușesc cu succes să crească oameni. Felicitări!
Hai de jos cu întrebare.